Este cel mai tânăr pacient pe care l-ați vaccinat, din câte am înțeles. Da, este cel mai tânăr pacient, are 16 ani și 3 zile și ne bucurăm că am avut acest privilegiu. Dar la noi, în centru, s-a vaccinat în cursul săptămânii trecute încă o fată de 17 ani. În rândul celor mai tineri, ce ați constatat? Ce fel de atitudine și, de asemenea, mă interesează dacă au fost și reacții adverse? În general, copiii au privit ca un pozitiv vaccinarea, iar reacții adverse n-am avut. Vaccinarea cum decurge în centru de aici? Decurge foarte bine. Sper că pacienții sunt mulțumiți, fără probleme și ne încadrăm în programul pe care este stabilit. Numele și funcția dumneavoastră? Sunt medic Arsene Denisia, medic coordonator Centrul Mrazek.